Palele în apă. Respira! Și porni! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, să lăsăm! Hop, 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 2! Hai să se bate!
atenți și să vă dozați efortul, încât barca când ajunge cu vârful acolo să fie 0, da? Acolo unde? Pe partea dreaptă, unde e cea în roșu sau ce este, calcea de pe col. La stâlpă. Da? Unde-i banca aia, spre mal. Nu, doamna, pe bancă. Da. Da. Ce tragem? 1000 tragem, dar vom start în condițiile celui de 2000. Adică din lansat. Începem cum se ia arbitrii cu numărătoarea inversă. 10, 9, din secundă în secundă numărul ăla. Iar voi trebuie să fiți cu barca pregătită ca în momentul când ajunge vârful bărții acolo să fiți la viteza maximă. Da? Da. Hai, ne apropiem de start. Ne apropiem. Să mai fie o barcă, două silice înaintea barcă. Și acolo numărătoarea inversă. Da? Dați întorsul și ritmul. Veniți ușor, către start. De departe, tragem mai ușor dacă vedem pe prea aproape. Începem numărătoarea inversă, auzim arbitru. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bun. 6 minute 30. De 980 de lei. Mult balast. A fost 980, da? Fără 20 de lei. 6,3. Care că? Era de atâta, dă-l dracului de aici. Era cât poală. Era mai mare. Era un pic mai mare decât era de aia. Îți dădea o coadă peste față, Nicule. Ăla era, mă, ce să mai. Deci n-am mai zis. Antigaie nu stărea așa. Îți dai seama că nu ca. Făceam un gretar aici repede. Păi, imediat te faci noi. Rămâne cu târnă la pește. Campaniile. O luăm cu țar de pe loc. Pregătiți?